Priviți ce se întâmplă pe străzile din România. Mergi cu viteza întâi timp de o oră pentru că sunt niște tuciurii care merg în carele lor alegorice. Fantastic. Oh man, oh man, oh man. Infernal, nu. Step 4. Kill them all. E incredibil, frate. Nu, și fac dreapta, și eu fac tot dreapta. Doamne, iartă-mă. Vai. Nu, s-au împărțit în așa fel încât să blocheze în mod echilibrat toate căile de acces. This is great. Bă, superb sau ce? Romania. Always surprising.